Bine v-am regăsit, vă spune Ioan Cristian Țăran. Astăzi vă propunem o ediție specială a emisiunii noastre. Îl vom cunoaște pe Florin Poenariu, tezaur uman viu, care duce mai departe o tradiție seculară, cea a meșterilor iconari din Laz, județul Alba. Într-un sat de munte de pe Valea Sebeșului de peste 200 de ani se pictează icoane pe sticlă. Povestea iconarilor din Laz începe în a doua jumătate a secolului XVIII cu Savu Poenaru și ajunge până la Maria de Ac Poenaru la început de secol 21. Am visat pe moșul, nu l-am cunoscut, dar vă spun cum mi s-a arătat mie. Într-o zi am ieșit aici, partea asta de statul a fost tot al lor. Și eu am plecat pe stradă în sus să-l văd pe moșul. Și am mers până la ultima casă din ăsta, așa. El a intrat la un vecin acolo. Și eu m-am băgat, intrat după el și... Când m-a văzut, s-a ridicat în picioare și atât de frumos s-a uitat la mine, vesel. Înseamnă că el totuși are ceva simț. Și pe urmă a dispărut. Maria Poenaru mai visează din când în când moșii care au deprins-o cu pensula și culorile. Este ultimul iconar dintr-o familie care s-a îndeletnicit cu pictura pe sticlă de peste 200 de ani. Savu Poenaru era meșter vestit încă de pe la 1780. Au lucrat foarte mult. Pe urmă a lucrat tata și apoi au venit timpurile când nu prea era voie. Balul speria săracul și și-o ars modelele. Eu n-am fost acasă, pe urmă le-am făcut, tot ce am putut. Pe unde am auzit că au avut ceva icoane, din alea hârtiile, modele, le-am luat după el și a fost bine. Nu știu, parcă nu că ai lăcomit așa să faci ceva, dar trebuia să lucru. Știți? Eram parcă cineva necunoscut mă trebuia. Tezaurul uman viu, Maria de Ac Poenaru, și-a adus icoanele și harul la cele veșnice în 2015. Într-una dintre ultimele sale mărturisiri, spunea că nu s-a găsit nimeni care să-i ducă meșteșugul mai departe. Au murit părinții, a murit bărbatul meu și n-am la cine lăsa. Tineretul ăsta... Nu se gândește, o căpătat tot de-a gata. Dar va fi să facă încă icoane în Laz nepotul său, Florin Poenariu, atunci un simplu tâmplar. A deprins tainele icoanei mai domol, mai pe furiș de la mătușa sa Maria și de la înaintașii iconari. Sunt descendent dintr-o familie de iconari, o familie destul de cunoscută, în lumea icoanelor. Bazele acestui centru s-a pus de către Savu Poenaru în undeva la sfârșit de secol 18, început de secol 19. Savu Poenaru a venit din Poiana Sibiului, s-a stabilit la Laz. El a trăit din 1777 până în 1829. În Laz s-a pictat neîntrerupt mai bine de 220 și ceva de ani. Icoane pe lemn, icoane pe sticlă, icoane pe tablă, pe pânză, au pictat pe toate suporturile care le-au avut la îndemână atunci și noi acum. Acest Savu Poenaru a avut un băiat, Simeon Poenaru, zic eu cel mai înzestrat iconar care a fost din familia noastră, care la rândul lui a avut mai mulți copii, dar trei copii care i-au dus mai departe meșteșugul: Toma Poenaru Ramură, din care eu fac parte, Ion Poenaru și Ilie I Poenaru. Ilie I Poenaru, pentru că mai este și un Ilie II Poenaru, băiatul acestuia, care
Ilie II Poinar a avut pe mătușa mea, Maria Poinar Deac, ca fiică. De la cine ați învățat? De la mătușa dumneavoastră? Da. Da. În 2007 aveam un mic atelier de tâmplărie aici în sat și mătușa mea m-a vizitat și mi-a dat comandă să-i fac niște rame și m-a invitat la ea să mă învețe. La vremea respectivă nu eram foarte aplecat, așa să spun, către zona aceasta, dar am mers, am încercat, mi-a plăcut și am continuat, cel puțin în ziua de azi, nu pot concepe să trăiești fără să faci așa ceva. Înseamnă că și voi, dumneavoastră, vă faceți ramele, deci faceți icona de la A la Z. Ramă, da. Până la... Ramă și pictat. Sticla, că pictez pe, cum se spunea pe vremuri, pe glajă. Glaja este altceva decât sticla. Este acea sticlă făcută manual, făurită manual, în care la rândul ei sticla este o artă care, din păcate, în țară nu se mai găsește. Și trebuie să mergi în Occident, să o cumperi de acolo și... Aici este un Iisus învățător, o temă despictată la laz, făcută pe dimensiuni mici. De fapt, eu cam în toate modelele care eu m-am inspirat de la acel Simeon Poenaru de care vă spuneam, cel mai înzestrat zugrav al lazului. El a fost cel care a dat cu adevărat linia acestui centru. La el regăsim aceste icoane de format mic, cu fonduri deschise, cu fonduri albe. Tot la el, în decursul vieții lui, undeva la jumătatea secolului al XIX-lea, probabil și din cauza că s-a găsit sticla mai, o fost mai accesibilă, că la început a fost destul de greu accesibilă și lor. Icoana s-a mărit, a luat altfel de dimensiuni, fondurile se schimbă din alb, gri, verzui în albastru și multe modele care eu le-am luat de la acel Simeon Poenar, un bun iconar care, uite, am și icoane vechi de el acolo, care sunt cu adevărat opere. Lazul a avut grijă să aibă o linie, o tușă mai precisă, în care esteticul și-a pus amprenta. N-a fost ca în icoanele niculene, de exemplu, am acolo sus o icoană niculeană, în care doar linia a fost cea care a dat o maleabilitate icoanei, dar în schimb, făcându-se destul de rapid, pentru că se știe că iconarii din vechime nu știau probabil de valoarea meșteșugurului pe care îl face și ei făceau pentru a vinde sâmbăta, duminica la târg și nu țineau atât cont de estetică. Icoana de laz s-a remarcat prin estetică, prin culori calde, prin lucrul mai elaborat. Au acordat timp mai mult icoanei și rezultatele sunt ceea ce s-au văzut și ceea ce se vede. Icoana pe sticlă se regăseau în casele țărănești, în casele de bârnă, care erau destul de întunecoase, cu geamuri mici, care era pe acea vreme, și icoana dădea o pată de culoare interiorului. Ele se regăseau pe oricare dintre peretele casei și normal că ea în sine are elemente tradiționale, ea în sine este un element tradițional definitoriu pentru arta populară. Arta populară, da. Există în truda iconarului și clipe de îndoială. Momente în care nu trebuie să te atingi de pensule și culori. Ca să pictezi o icoană, îți trebuie o stare anume. Eu vă spun din ceea ce simt eu. Sunt poate săptămâni în care nu pot să mă apropii de o icoană să lucru.
Vin, încep lucru, mă apuc, mă învârt, dar rezultat nu iasă. Și știu că nu are rost să continui, că nu merge. Și lași până în momentul când te încarci și când revii, poți să spui că atunci merge din plin toate lucrurile. Normal că trebuie să ai o stare și starea ta să reflectă, cum mulți spun, în ceea ce faci tu. Cu atât mai mult la icoană, pentru că trebuie să ai o viață sufletească destul de liniștită și pentru că nu se îmbină unele cu altele. Trebuie să ai sufletul curat, pentru că la urma urmei Iisus privește chipul lui Hristos și asta trebuie să transmită o icoană. O icoană se spune că este fereastra spre Dumnezeu, dar poate fi în același timp și o ușă în care divinitatea își face simțită prezența în lumea noastră. Lumea s-a schimbat și mai puțini au cultura necesară în investirea în artă în general, nu neapărat în primul model de artă, arta tradițională, ca să spun așa. Dar sunt. Acum la mine este și mai greu pentru că toate materialele care le folosesc eu sunt de primă clasă, ca să pot spune așa, glaja adusă din Germania este extraordinar de scumpă. Folosesc foița de aur autentică de 23 de carate. Fac icoanele cum s-au făcut cu 150-200 de ani. Asta am înțeles eu prin a fi tradițional sau a urma un meșteșug. Să te apropii cât poți de mult de meșteșugul inițial. Pentru că și cămașa asta este tradițională, dacă se poate spune așa, dar fiind brodată la mașină, nu-i ca aia care a făcut o bunică cu mâna. Florin Poenariu este de anul trecut tezaur uman viu al României ca și mătușa sa. Icoanele respectă tradiția marilor iconari din Laz și au fost apreciate și premiate de Patriarhie. Propunerea pentru acest titlu onorific de tezaur uman viu a venit de ceva vreme, deci de ceva vreme înainte ca să fie acordat acest titlu și am refuzat tocmai pe această privință că sunt prea tânăr. Și îi spusesem celui care mi-a făcut dosarul, pot să și menționez pe domnul director de la Muzeul de Etnografie și Folclor, de Etnografie și Artă Populară din Orăștie. El mi-a propus, haide să-ți fac dosarul și am spus, măi Mihai, ești prea tânăr, nu că ești bun, că tu ceea ce faci e bine și în 2020 a venit special pentru mine, haide, zice că acum așa suntem în pandemie, nu avem de lucru, hai să facem dosarul. Am fost de acord, i-am dat toate datele, tot ce a fost, și a depus dosarul și mi-a acordat încredere Ministerul Culturii prin acest titlu. Nu m-am așteptat pentru că e un lucru destul de important, un titlu destul de greu de obținut, dar sper să pot să-l duc cu cinste mai departe și să continui acest meșteșug și să continui acest meșteșug la Laz, nu neapărat prin mine, prin toți cei care vor să ducă munca poenarilor, sau nu numai că și poenarii au avut și ucenici, să ducă munca mai departe a lor, pentru că este păcat ca un meșteșug care a dăinuit în acest mic sat de munte peste 200 de ani și să rămână doar o istorie. De în 2017 am concurat pentru prima dată la concursul organizat de Patriarhia Română, unde am obținut locul 2. Deși am fost reticent la început să particip, pentru că acolo sunt, dacă se poate spune așa, spuma iconarilor din țară, drept pentru care am și văzut că toți de acolo sunt cu două, trei facultăți, cu studii superioare, toți au artă sacră, toți au institutele de artă, și am avut curajul și determinarea să mă duc și la fel, acolo icoanele au fost
studiate de Comisia de Pictură Bisericească a Patriarhiei Române. Am obținut locul 2. În 2019 era concursul din 2 în 2 ani. În 2019, la fel, am concurat cu icoana care se vede sus, Iisus pe tron, care am obținut locul 4. Dar tot la același concurs a fost o secțiune de cruce procesională de lemn și m-am gândit, am zis că hai să mă duc și acolo de fantezie artei, așa, unde am obținut chiar locul 1. Și lucrarea mea, acea cruce, a fost pusă și pe catalog și pe toate afișele care au fost la Patriarhia Română. A fost foarte apreciată, a fost o cruce în care elementul care a fost premiat a fost chiar însuși forma ei, pentru că m-am inspirat din vechile furci de tors care se regăseau în casele țărănești, încriștită cu dinții de lup, și a fost pe placul Comisiei de Pictură care mi-a acordat locul 1. Iconarul din Laz ne mărturisește că pictura, rama și sticla sunt un întreg. Fiecare element contribuie la valoarea icoanei. Pentru că în icoanele vechi se vede acest lucru, pentru că dacă rama este destul de slăbuță, în timp ea suferă torsionări și sticla se va sparge și ajunge ca icoana să fie degradată oarecumva. Și atunci acest fapt că am fost, sau meseria mea de bază este tâmplar, mi-am făcut singur ramele, mi le-am făcut așa cum eu am simțit și cum am crezut. Bineînțeles, studiind icoanele vechi, pentru că la noi la Laz un element definitoriu în rama icoanei este acel brânel aplicat, acea motiv al funii, simbol al eternității, care se regăsesc numai în icoanele pe sticlă din Laz. Și încă ceva la icoana de Laz, și nu numai, cel puțin în icoanele vechi, e acel dos de lemn în care se aplică pe spatele icoanei, care are dublu rol, acel de a echilibra oarecumva umiditatea din pelicula de vopsea, dar și de factorul mecanic, de lovituri sau de umiditate. Se ia sticla, se degresează, eu o degresez cu alcool etilic, după care se face acest izvod, această urzeală, a face tușele. Pe vremuri, iconarii făceau aceste tușe cu pensula. Este un lucru destul de greu să-l faci, mai ales dacă te-ai obișnuit cum ne-am obișnuit noi. Eu am trecut prin toate, de la acel rotring, acel industrial, la peniță și apoi la pensulă. Se zice, cu cât acest desen, acea scriere a iconei e mai bine executat și mai frumoasă, cu atâta mai frumoasă este și icoana. Asta este primul lucru, se face această urzeală, după care în spațiile libere se completează cu vopseaua și se fac pe rând, se lasă să se uște straturile de vopseaua, cele alăturate pentru că să nu se îmbine culoarea, și continui zile întregi până ajungi la finalitatea ei. Ultima dată se face fondul și se aplică foița de aur. Acolo aveți deja într-un anumit stadiu. Da, da. Aici este icoana doar scrisă. Aici este un prăznicar cu 4 scene în care se vede stratul de vopsea care deja se umple, stratul urzeala, și la final se fac fețele și fondul, după aia se aplică foița de aur. Era un loc al icoanei în care fiecare casă avea de obicei icoana cu sfinții protectori ai casei. Dacă un individ din casă îl chema Sfântul Gheorghe, adică îl chema Gheorghe, automat icoana care era Sfântul Gheorghe. Sau un ceva de remarcat, cel puțin în Laz, sunt aceste prăznicare, icoana săracului,
pentru că era, cuprindea în ea toate scenele de praznic mare de peste an. Cu Sfânta Treime, cu botezul, cu nașterea Domnului. Și țăranii au cumpărat așa ceva și au comandat așa ceva tocmai datorită faptului că aveau o icoană în care erau toate sărbătorile de peste an și această iconă calendar a fost o emblemă a iconarilor poenari din Laz. Pentru că de la ei au plecat acest model și este un lucru nu știu, un lucru mare, că mai sunt încă destul de mulți și în ziua de astăzi care la rândul lor încomandă aceste icoane. Ceea ce nu poate mărturisi iconarul, ceea ce nu transpare nici în formă, nici în culoare, nici în drumul penelului pe sticlă, este harul tainic, nedeslușit, care face din pictură icoană. Icoana. Cel care se roagă la ea nu ține cont de materialele folosite, că este de aur sau nu este de aur, că este de lemn sau nu este de lemn. Dar acum esteticul și-a spus cuvântul întotdeauna. Și icoana pe sticlă, în special, duce mai departe acel sentiment al țăranului român. Pentru că a fost nelipsită din fiecare casă. Veți vedea că s-au văzut că în fiecare casă s-au găsit icoane pe sticlă, la țăran mă refer. Mai puțin icoane pe lemn sau icoane pe pânză. La începutul icoanei pe sticlă, ele nu au fost atât de apreciate de mai mari vremi, de domnii de atunci, în schimb au fost apreciate de țărani. Astăzi rolurile, adică s-au schimbat, țăranii nu mai sunt așa aplecați față de ea, dar în schimb sunt domnii, sunt colecționari. Maria de Poenaru și-a visat strămoșii. Florin Poenariu visează la viitor. Să ducă mai departe meșteșugul, pentru că icoana îi se pare modalitatea supremă de comunicare și de cuminecare. Este munca iconarului doar talent, este chemare sau ceva de dincolo de ele?